Gata. Aoleu! Gata, gata. Aoleu! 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 Ce zice Petruța? Aoleu! Aoleu! Hai să vine aia spate, ce văd? Face pe dracu ăia. Nu face nici. Nu se bagi, oricum. Hai că am apă aici. Ora dracu să fie. Dar cum s-a împăjurat e aia, funia aceea? Hai, încet, încet. Încet, dai încet. Hai mai de încet. Mai calci, mai ține, așa. Îi dau cum? Nu dea de Dacă zi e pe câmp, e jos, pe... Înăuntru, unde sunt gerează? Uite, ia mă, alea. Uite, dar cine șagă, găsim mă dușmănei. Unde mă te dușmănea? Uite, da. Că de când ziceam, mă doi la zi. De omoră cu alea. De vacă, de păsări, să te duci, că te storineai până la... Dai să vine repede. Ce? Sticla? A trimis smurdul, tăticule! Smurdu-te! Hai! Stai acolo, că a trimis pe aia de la smurd, că a zis mai urgent, că am zis, dom'le, e călzut în drum. Stai că trebuie să vină. Alea s-o penă, să o pună sub cap. Hai! Mai de mișca, lasă-l așa să mai mișcă lei. Aoleu! Aoleu, nu poți să vorbiți. Aoleu! Aoleu! Aoleu, nu mai te mișcă lei, mare, stai așa, lei, Ioane. Nu te mai mișca, că-i mai rău, stai afară, nu mișcă. Nu mai ce-i face, nu mi-a băgat tică, iar bagă iar de la placă de aia cu surupul. Aoleu! Nu, zic, e și hipertensiune, bătrân, să nu poți să faci ceva, că trăsit în drum acolo. Uite apa aici, na. Da, uite, ia de. Aoleu! Nicule, tot tată, ce mă doare! Mai te durea, dar nu mă durea așa și nu-i să zici că te doare pentru că-i scrântit ceva. Te doar Ăsta vine e ăia rupt, și faci aici ai acum rupt. și nu te mai doare. La fel e rupt, la fel cum ți-a rupt Hai, ăla băi, la stai să vadă ăia ce e acolo. Doamne, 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 ce-a văzut pe capul meu, Doamne, Dumnezeule. Aoleu! Ce? Păi de-aia pe Ce-a moare. zis cu sârma, mă, cu furia, cu furia. Să mor. Păi ce zici, că să mai fac cu tine ce fac? Mă rupui și mie, mă. Dumnezeu, să mor. Să mor, că pe aia n-ai vrut să mai te duci și tu pe mor. Nu să mă duc, nu m-am dus. Era frică, băi, dacă Păi ce mă cu mă răcineia asta acolo? Hai, Ce mă răcineia dacă vrei să mor? ce? Ce să mă? Ce mă răcineia de asta? Păi dacă mă înțelegi, Ce se să te înțelege? mai lăsa, că să-ți mânca. Ce să-i faci? Dar ce a făcut, a luat-o, dar ce? A pus-o legată cu... Că mamă, cum a făcut el? Ce că vine, dați-vă între... Hai că... Cred că mă vrei și eu. Nu spală în furnă. Poate vrei, nu știu, să nu vină să mă să te spune în furnă. Du-te de aici, dai de măsării vaca, să fii vaca și să mâni cu furn. Ce asta e? O iau la tine. Nu, că nu ai ce faci. La cap te-ai lovit? Nu la cap, numai la picări. Nu de
Aoleu! Aoleu! Aoleu, ce te să facă? La mâna! Facă-i să uscați totul în post. Nu mai apucat de aici, ia de aici. Aoleu! Hai, ușor! Mi-am pus de zi mai, spune Ioan. Pus de să cum îl lua. Atât, gata. Aoleu! I-a căzut Doamne pe mine! Ia mai muncită. Ai? Hai că te aduce buletin cu condiții. Dar nu zici, numai pietre chirara adică, că le pune pe aici pietre. Hai, vrei! Mă, ceva mult sau?